Poveste care s-a terminat, pentru că Passatul nou este disponibil doar în versiune variant. Mi arăta 1100 de kilometri autonomie și pot să-l înțeleg. Sunt sigur că o să apară băieții cu bă, mașina mea consumă 3. Mondeo, de exemplu, a fost retras, Insignia nu mai există, Renault Talisman, ceau. Luați-vă mașinile în funcție de cum le folosiți și ce aveți nevoie. Nu vi le luați în funcție de tot felul de trenduri și alte prostii. Passat. Iată, legenda. Acesta este noul Volkswagen Passat. Generația a noua. Ce joc de cuvinte. Noul Volkswagen Passat, generația nouă. Da, este B9. Lansat undeva la sfârșitul anului trecut și sărbătorind undeva la 50 de ani de producție pentru Passat. Și iată lângă mine unul dintre primele clipuri de pe YouTube în toată lumea unde o să vedeți pe cineva chiar conducând mașina asta, pentru că este un model atât de nou încât aproape că a trebuit să îl fur de la cei de la Porsche București Vest 1 ca să pot să vi-l aduc cât mai repede aici în fața voastră. Și vreau să mulțumesc pe calea asta celor de la Porsche București Vest 1 că mi-au oferit posibilitatea să fiu printre primii din lume care să facă un review cu mașina asta și cu parte de condus, pentru că asta ne interesează, că prezentări statice au mai fost, dar pe noi ne interesează cum se conduce mașina asta, cât consumă, cum se comportă motorul, cutia și așa mai departe. Și despre asta o să vorbim printre multe altele astăzi, așa că vă rog să stați cu mine pentru că avem multe de discutat. Și la începutul clipului, acum cât am atenția voastră, vreau să vă rog să-mi dați un like, un share și un subscribe. Ajută foarte mult dacă vreți să mă ajutați să cresc în continuare. Și nu uitați de grupul de WhatsApp unde postez zilnic tot conținutul meu de pe social media, să fiți la curent cu toate știrile. Bun, revenind la această mașină de lângă mine. Ce este? Păi mai are nevoie de vreo prezentare? Passatul este probabil cel mai popular sedan din România și unul dintre cele mai populare din toată lumea. Și n-am zis greșit sedan. O să explic imediat de ce. Da, este a noua generație Volkswagen Passat care a fost lansată acum aproape 50 de ani, cum vă spuneam, și care de-a lungul timpului s-a vândut în peste 34 de milioane de unități. Este al doilea cel mai bun produs, cel mai vândut produs al celor de la Volkswagen. Când vorbim de mașini, pentru că cel mai vândut produs al celor de la Volkswagen este un cârnat, în cazul în care nu știați, da? Este abia pe locul 2 în spatele Golfului, care bineînțeles că are per total mai multe vânzări pentru că este o mașină mai accesibilă, da? Și a depășit Volkswagen Beetle, legendarul Beetle care a fost în producție pentru decenii și probabil de asta l-a și depășit Passatul, pentru că Beetle nu mai este în producție în momentul de față. Mașina aceasta este construită pe platforma MQB Evo, adică aceeași platformă cu a vechiului Passat, dar cu câteva modificări importante despre care o să vorbim, ceea ce îi oferă posibilitatea de a oferi mai mult spațiu la interior. Pentru că platforma a fost un pic modificată și acum avem un apartament mai lung cu 5 cm, comparativ cu vechiul Passat, iar asta o să vedeți la interior că se reflectă foarte mult în spațiu pentru pasagerii de pe al doilea rând. Mașina per total, dacă e să vorbim de design și de proporții exterioare, a crescut cu 14,4 cm în total. Deci a ajuns la un total de 4,92 metri și se apropie vertiginos de segmentul D, dacă nu deja face parte din segmentul D. Ce înseamnă asta? Înseamnă că poate concura până la un punct, cel puțin din punct de vedere al dimensiunilor, cu mașini precum A6 E-Class și seria 5. Da? Atât de mare este noul Passat. Și designul exterior seamănă foarte mult cu ce ați văzut pe alte modele. E normal să fie așa, vă spuneam și în alte clipuri că brandurile fac designul mașinilor lor astfel încât să fie ușor recunoscibil, pentru că au nevoie de brand identity, dar seamănă foarte mult cu ID.7 și înțeleg oamenii care spun asta în comentarii și e un motiv pentru asta. Ambele mașini trebuie să fie cât mai eficiente și părțile frontale ale lor sunt optimizate aerodinamic atât de mult încât da, ajung să semene. Comparativ cu celălalt Passat, capota acestei mașini pare un pic mai joasă în partea de mijloc și un pic mai ridicată spre lateral, tocmai din acest motiv. Partea frontală o să fie la fel, partea asta de jos, indiferent ce nivel de echipare alegi în afară de Airline, da? Cu aceste bare cromate aici în partea de jos. Mie mi se pare că arată bine, farurile arată bine, sunt rotunjite frumos, au tehnologie LED.
chiar și în standard, numai că dacă vrei poți să-ți iei IQ Lite opțional, care au un design un pic diferit și niște funcționalități diferite, bineînțeles. Avem o bară luminoasă care conectează cele două faruri și, cel mai important lucru, datorită schimbărilor de design, mașina asta are acum un coeficient de rezistență la înaintare de 0,25, comparativ cu 0,31 cât avea vechiul Passat variant. Și da, este cel mai eficient, să spunem, cel mai aerodinamic Passat variant făcut vreodată, cum este și normal. Din lateral o să observați proporțiile clasice de variant și da, vă spuneam mai devreme, mașina asta a fost de-a lungul timpului și cred că este în continuare în România cel mai popular sedan. Poveste care s-a terminat, pentru că Passatul nou este disponibil doar în versiune variant. De ce? Pentru că asta se vinde. Știu, în zona asta balcanizată a lumii, nouă ne plac foarte mult sedanurile. O să le găsești foarte mult în România, Bulgaria, Grecia, chiar și mai ales în Turcia. Sedanul este încă rege, este forma preferată de foarte mulți oameni, dar la nivel global, variantul s-a vândut mult mai bine și vânzările vorbesc, și așa că de anul acesta doar break mai avem pe Passat. Și cum spuneam, din lateral are proporții clasice de break. Avem aceste bare longitudinare cromate, la fel cu ornamentele din jurul geamurilor, care vin în standard pe nivelul ăsta de echipare business. Jantele aici sunt de 17, dar să știți că în standard mașina primește 16, poate urca la 17, la 18 pe Elegance, nivelul de echipare de top, și pe Airline, și opțional pe Airline poți să spui și 19 inch. Dar cred că 17 sunt o dimensiune corectă care se echilibreze așa între cât de butucănoase sunt anvelopele și cât de mult se umple spațiul de sub aripi. Ajungând în spate, o să vedeți că avem un design foarte frumos, iarăși stopuri LED și, foarte important, și trebuie să vorbim despre chestia asta, că nu degeaba Volkswagen până la urmă a scos sedanul din producție și a păstrat doar versiunea variant. Trebuie să vorbim despre portbagaj. Este o parte foarte importantă pentru foarte mulți clienți, pentru că mașina asta este de foarte multe ori cumpărată și folosită drept mașină de familie. Portbagajul în acest caz este acționabil electric, pentru că vorbim de nivelul de echipare business, și atunci când îl deschizi o să observi imediat faptul că acoperitoarea portbagajului se mișcă automat în spate. E o chestie foarte utilă din punctul meu de vedere, pentru că de foarte multe ori când vei deschide portbagajul vei avea treabă aici și o să trebuiască să dai acoperitoarea la o parte. Spațiul oferit aici în spate a crescut cu 140 de litri, deci din cei 14,4 cm, 5 cm s-au dus în apartament și spațiu pentru pasageri din spate și restul s-au dus aici, în creșterea spațiului oferit pentru clienți. Deci a crescut cu 140 de litri și acum avem 690 de litri în total. Dacă pliezi banchetele spate și poți să faci folosind niște butoane foarte util poziționate aici în portbagaj, nu mai trebuie să te duci în față și așa mai departe, o să ai 1910 litri de stocare disponibil, deci poți să bagi foarte multe chestii și foarte lungi în mașină. Aici pe mașina asta avem și un pachet de compartimentare pentru portbagaj care îți aduce niște puncte de ancorare, o bară metalică care îți permite să delimiteze anumite zone din portbagaj, niște fixatoare cu arici care se prinde podea și poți să configurezi tu foarte multe zone aici, zone de repostare pe lateral, zone de repostare pe stânga. Aici în stânga avem un sertăraș care poate acomoda tursa medicală și extintorul fără probleme. Sub podea avem roată de rezervă adevărată, pe partea stângă o priză de 12V și pe partea dreaptă o priză de 220, la care poți să conectezi diferite electrocasnice, să spunem. Da? Deci este un portbagaj gândit în primul rând pentru oamenii de familie care chiar au nevoie de loc suplimentar. Haideți să ne urcăm și în mașină să vorbim despre ce s-a schimbat și acolo și apoi, bineînțeles, ne punem la drum. Bine ați venit la bordul noului Volkswagen Passat, unde s-au schimbat extrem de multe lucruri, așa cum era de altfel normal. Mașina asta trebuie să fie în producție, dacă stați să vă gândiți, până în 2031. Deci sunt foarte mulți ani cu foarte multe tehnologii noi care e posibil să apară și era normal să primească un update serios. În primul rând, tot s-a schimbat, da? Avem o planșă de bord complet nouă, în linie cu ce am văzut pe modelele ID la început și apoi adaptate și pe alte mașini. Avem un ecran uriaș pe care nu avem cum să îl ignorăm, în primul rând. Acesta, în standard, vine cu o dimensiune de 13 inch, 32 de centimetri. Da? Arată foarte bine, are rezoluție HD și ce îmi place cel mai mult comparativ cu modelul precedent este că se mișcă impecabil. Se mișcă foarte bine și are o rezoluție foarte, foarte bună. Structura lui este tipică unei mașini din 2024, adică avem niște tile-uri verticale, seamănă foarte mult cu ce v-am prezentat pe
Touareg, dacă vă aduceți aminte. Avem niște tile-uri pe care le poți regla și o interfață care seamănă foarte mult cu cea a unui telefon smart. Și poți să faci foarte multe lucruri din el. În standard primești și un asistent vocal, se numește AIDA, și acesta poate fi activat cu o comandă vocală, bineînțeles, și poate să preia foarte multe chestii dacă tu nu vrei să cauți prin meniu. Dar ce îmi place foarte mult este că e structurat foarte corect meniul, foarte simplu, găsești repede toate lucrurile de care ai nevoie și Volkswagen a implementat un sistem foarte bun de dezactivare a avertizării la depășirea limitei de viteză, un sistem care v-am spus că a devenit obligatoriu în Uniunea Europeană începând de anul acesta, pe toate mașinile noi. Practic ai un buton dedicat de scurtătură sus pentru sistemele de siguranță ale mașinii, ai intrat acolo și ai apăsat încă o dată și gata. 2 atingeri de ecran, la fel și pe butoanele de pe volan poți să le folosești, ai tot așa 2 atingeri, un OK și încă un OK și ai dezactivat acel sistem care în România pur și simplu nu funcționează cum trebuie. Încă o îmbunătățire masivă comparativ cu celelalte sisteme mai vechi care au design similar este faptul că acum avem iluminare la baza ecranului pentru bara de volum și pentru butoanele de la sistemul de climatizare. Da? Ăsta este încă un mare plus. E o chestie de care s-a plâns foarte multă lume pe sistemele vechi. Și am eu impresia că se mișcă mai bine toată această zonă sensibilă la atingere de la baza ecranului față de primele modele ID, de exemplu. Reacționează mult mai bine la inputul tău. Sub ecran avem 2 guri de ventilație, butonul fizic pentru avarie și consola centrală, unde avem spații de depozitare generoase, 2 porturi USB Type-C de încărcare în această zonă aici, o plită de încărcare wireless, 2 suporturi de pahare, butonul de start-stop s-a mutat aici și frâna de parcare. Îmi place că nu se folosește foarte mult negru lucios pe consolă, singurele zone unde avem negru lucios este în jurul ecranelor și este folosit negru lucios aici pentru a-ți da o impresie de frameless, de ecran frameless, da? Avem o cotieră foarte generoasă cu un spațiu de depozitare dedicat aici, care poate fi aranjat pentru diferite mărunțișuri, da? Foarte util, mi se pare, dacă l-aș pune și la loc în timp util, ar fi genial. Ecranul de 13 inch, v-am spus, vine în standard pentru sistem multimedia, iar în spatele volanului avem un ecran de 10,25 inch, care și el vine în standard pe post de instrumentar de bord. Are, în versiunea standard, are doar 2 opțiuni de vizionare a informațiilor, cea cu ceasuri clasice sau niște ceasuri normale sau niște ceasuri mai mici, minimaliste, pătrate. Ai toate informațiile de care ai putea avea nevoie și poți să modifici culorile acestui sistem folosind sistemul de infotainment. Ai iluminare pe 2 zone, iluminarea ambientală pe 2 zone, da? Și poți să reglezi tu culorile așa cum îți place în partea de sus și în partea de jos. Pe versiunile mai bine dotate, tot acest trim de pe bord, care are niște picățele gri, poate fi iluminat și poți să setezi niște lumini pentru el, foarte interesant. Noi aici avem o versiune mai accesibilă, să spunem, și mă bucur că este cazul, pentru că de foarte multe ori voi mă criticați că aduc pe mașină modele foarte scumpe, foarte bine dotate. Trebuie să înțelegeți că astea sunt modelele de presă care sunt oferite de obicei. Asta fiind o mașină de dealer, este o mașină configurată mai modest și îmi place că e așa, pentru că poți să vă arăt ce primești de niște bani decenți. O să vorbim și despre preț la sfârșit, dar nu este o mașină dotată cu de toate. Asta este o mașină care are foarte multe dotări din standard, da? De exemplu, planșa de bord îmbrăcată într-un plastic moale care vine iarăși în standard. Sistemul audio cu 8 difuzoare vine în standard pe nivel de echipare business. Parbrizul este tratat termic și antifonic și vine în standard. Geamurile laterale sunt și ele tratate termic și poți să-ți cumperi dacă vrei un pachet pentru a le face și pe ele tratate antifonic și așa mai departe. Bun, volanul este deja clasic. Volkswagen nu este nimic nou la el. Îmi place faptul că nu avem butoane sensibile la atingere aici. Avem butoane fizice, slavă Domnului, și sunt foarte ușor de folosit. E o structură pe care o cunoaștem. În spatele lui avem 2 manete uriașe. Una este schimbătorul de viteze care s-a mutat aici pe coloana de direcție și cea din stânga este pentru ștergătoare, semnalizare, fază lungă. Sunt cam multe funcții implementate aici. Nu sunt un fan al poziționării schimbătorului aici și prefera să am maneta clasică pentru ștergător pe partea dreaptă și mi-ar fi plăcut să fie undeva aici ca pe Golf schimbător de viteze, dar mă rog, pot să înțeleg și poziționarea asta, nu este o problemă foarte mare. Hai să vorbim despre calitatea materialelor la interior, care este o temă foarte pregnantă atunci când vine vorba de Volkswagen-uri noi. Avem materiale de calitate bună la atingere, da? Partea de sus a panoului ușii este îmbrăcată într-un plastic moale. Avem un trim aici, la fel ca cel de pe bord. Partea intermediară este îmbrăcată într-o piele sintetică, da?
Buzunarele de pe uși sunt generoase și îmbrăcate într-un plastic, da, ceva mai insensibil la atingere, dar îmi place faptul că chiar și în acest nivel de echipare avem buzunarele de la uși îmbrăcate într-o mochetă plăcută la atingere, deci nu sunt plastic gol. O atenție la detalii pe care o vezi mai rar în ziua de azi. Da? Avem piele sintetică peste tot. Aici avem un volan care este îmbrăcat în piele naturală, dar pe scaune avem piele sintetică combinată cu alcantara. Avem prinderi ISOFIX chiar și pe scaunul din față, reglaj cu suport pentru gambe, reglaj electric pe ambele scaune, da? Mai puțin culisarea față-spate care este mecanică și scaunele sunt ergoactiv, adică au un design ergonomic pentru a te susține la drumuri lungi. Personal mi se par super confortabile, m-am obișnuit foarte repede cu ele și mi se pare că îți oferă un nivel foarte bun, o combinație foarte bună între susținere laterală și confort. Chiar mi se par super ok și faptul că le primești în standard cu această combinație de materiale care se simte destul de bine la atingere, mi se pare iarăși un plus. Îmi place ce văd în acest model, dar, repet, este un model de bază. Dacă vrei poți să-ți cumperi masaj pe aceste scaune, poți să le cumperi cu memorii și cu foarte multe moduri de a le regla. Apropo de asta, sistemul de infotainment are foarte multe chestii noi, inclusiv, bineînțeles, Apple CarPlay, Android Auto afișat pe toată lățimea și înălțimea ecranului, inclusiv profiluri, da? Adică mașina poate avea mai mulți useri, te loghezi prin aplicație, de exemplu, sau când te urci mașină, te loghezi pe contul tău și își va regla toate setările în funcție de preferințele tale. Ce mi-ar fi plăcut? Mi-ar fi plăcut un plastic mai calitativ în anumite zone, de exemplu, butoanele pentru geamuri, da? Mi-ar fi plăcut să fie într-un plastic mai calitativ și butoanele de aici pentru descuierea și încuierea mașinii, dar sunt zone destul de reduse în care nu ai un plastic calitativ. În rest, mașina se simte foarte bine făcută, foarte bine închegată, nu scârție, nu se mișcă nimic la interior, ca o mașină clasic germană. Da, îmi place foarte mult și de spațiu nici nu mai vorbim, dar spațiul va fi o problemă mai interesantă pentru cei din spate. Hai să vedem cum stai pe locurile din spate. Ho-ho! Stai ca regele aici în spate. Uitați cât de mult loc este și diferența față de modelul vechi mie mi se pare uriașă. Nu mă credeți, uitați-vă la clipul meu cu Passat de anul trecut. Uitați cât loc am aici, da? Foarte mult spațiu, cel puțin până la scaunul din față, care este reglat în poziția confortabilă la condus. Este foarte mult loc, spațiu la cap uriaș. Nu văd nicio problemă să cari 4, chiar și 5 adulți, chiar dacă avem un tunel de transmisie destul de înalt aici, fără niciun fel de probleme. Și vă spuneam că mașina vine foarte bine echipată în standard. Avem aer condiționat pe 3 zone, da? Deci zona din spate are aici un ecran pentru a configura temperatura aerului din spate. Avem 2 porturi de încărcare USB Type-C, spații de depozitare aici în spătarul scaunelor față, care sunt și spătarul chiar e îmbrăcat în această piele sintetică. Da, avem perdeluțe la geamuri cum șade bine oricărei limuzine premium și, bineînțeles, cotieră. Materialele de pe scaunele din spate sunt de aceeași calitate ca în față și se simt foarte bine la atingere. Nu mă credeți, mergeți la un dealer și urcați-vă într-o mașină și să vedeți cât de bine se simt. Da? Apropo, culoarea aceasta Alcantara este gri. Știu că pe configurator pare un pic crem, dar nu este gri. Prinderi ISOFIX pentru scaune de copil în spate, pe ambele locuri. Da? Materialele de pe uși sunt un pic mai slabe decât în față, dar foarte, foarte puțin, greu observabil. Da? Mă refer la zona de aici de sus, că în rest este fix la fel. Avem piele pe zona intermediară și da, mi-ar fi plăcut un plastic ceva mai bun în zona asta a butonului. Buzunarele din spate sunt și ele îmbrăcate în mochetă și sunt destul de generoase. Ce mai vrei? Foarte, foarte mult spațiu. Hai să ne punem la drum și să vorbim și despre cum se conduce mașina asta și despre ce trenuri de rulare ai la dispoziție pentru ea. Clănțănitul familiar al unui motor diesel. Dar să știți că nu se aude atât de tare în habitaclu, în foarte multe situații aici. Poate că l-aud eu pentru că am oprit complet muzica și sunt și într-o zonă extrem de liniștită, unde nu prea auzi nimic. Bun, hai să vorbim despre platforma tehnică și motorizări. Da, v-am spus, platforma este o evoluție a celei vechi, cu câteva îmbunătățiri interesante. Pe lângă ampatamentul mai lung și suspensia de pe spate a fost modificată, independentă cu 4 brațe în momentul de față. Ce auziți acum este avertizorul de depășire a limitei de viteză. Nu vă faceți griji, nu merg cu 500, am un pic peste 50 de km/h și o să-l opresc acum ca să vedeți cât de simplu e. Gata, l-am oprit. Atât de simplu e. 2 clicuri. De ce nu pot să facă toți producătorii așa? Sau puteam să intru aici, la sistemele de asistență, la rulare și să apăs iarăși 2 clicuri. Pe parte de motorizări,
vorbim doar de propulsare cu 4 cilindri, 2 litri în mare, nu toate. Bun, avem pe partea de benzină motorul de 1.5 Evo cu 150 de cai mild hybrid. Avem motor de 2 litri benzină cu 204 cai și avem 2 litri benzină cu 265 de cai. Cel cu 265 de cai vine în standard cu tracțiune integrală 4Motion. Toate mașinile vin cu DSG cu 7 rapoarte, deci asta este standard. Dar în afară de versiunea de top benzină și versiunea de top diesel, celelalte modele vin în standard cu tracțiune față. Apoi, dacă trecem pe partea de diesel, avem motoare de 2 litri, da? 122 de cai, 150 de cai și 193 de cai. Cel de 193 de cai și el vine în standard cu 4Motion. Noi aici avem versiunea 2 litri diesel cu 150 de cai și 360 Nm. Cuplat la această transmitere de care vă spuneam, DSG cu 7 rapoarte și tracțiune în față. Și vreau să vă spun că pentru o mașină cum e Passatul, care de cele mai multe ori va fi o mașină de familie, va fi o mașină a unui director, unui manager, ceva la vreo companie de asta uriașă, multinațională, este de ajuns. Partea cea mai bună la motorul ăsta este că este eficient și funcționează decent pe caroseria asta, care are 1680 de kg, cam așa. Pentru o mașină care deja, cred eu, a intrat în segmentul E, nu mi se pare grea absolut deloc. Și da, nu o să fie o rachetă pe roți, face 100 în 8,3 secunde și viteza maximă undeva la 220 de km pe oră, dar se mișcă decent. Deci nu o să te rogi de ea să faci vreo depășire sau chestii de genul ăsta. Cutia mi se pare că lucrează foarte bine și ține foarte jos turațiile motorului diesel. De asta spun că rare ori îl auzi, mai ales când ești în mișcare. Rare ori o să-l percepi cu adevărat, doar dacă, nu știu, apeși cu nesați pe accelerație. Dar altfel, motorul merge atât de relaxat încât îți va fi greu chiar să îl auzi. Și vă spuneam că mi se pare o combinație super decentă. Nu o să câștigi curse cu ea, repet, dar nici nu cred că vrei asta. Nu pentru asta îți cumperi un Passat, ci să-l cumperi pentru consum mic, pentru spațiu, pentru confort. Haideți să vorbim despre confort. Cum se conduce mașina asta? Foarte ușor. Servodirecția este super ușoară și mi se pare că vizibilitatea la volan este atât de bună încât nu o să ai niciun fel de problemă în 99% din situații. Mai mult avem și cameră la bord, da? Pentru că pe nivelul de echipare business primești camere de marș arier și senzori de parcare, deci nu o să ai niciun fel de problemă cu orientarea în spațiu și vizibilitatea este absolut excelentă. Avem suprafețe vitrate foarte mari, inclusiv în spate, n-ai niciun fel de problemă de parte. Servodirecția este ușoară, cum spuneam, și mașina se conduce ultra ușor. Avem și foarte multe sisteme de asistență la rulare, pe partea de siguranță activă, dar și cruise control adaptiv sau travel assist, cum se numește cel mai avansat sistem de la Volkswagen, care practic, dacă îl activezi acum, de exemplu, poate să păstreze banda, da? Și poate să păstreze distanța față de mașina din față și funcționează foarte bine, inclusiv în trafic destul de greu. Ce am observat la multe sisteme de genul ăsta este că în trafic greu, de exemplu, cum avem în București foarte des, dacă l-ai activat, o să lase destul de mult spațiu față de mașina din față, o să reacționeze destul de greu și o să bage foarte mult în fața ta. Nu și pe mașina asta, care am testat-o mai devreme și păstra distanța față de mașina din față foarte brutal și foarte aproape. Chiar mă panica la un moment dat. Deci funcționează foarte bine, mai ales pe autostradă, dar și în oraș. Ce este enervant aici este faptul că, și aici o să-mi cer scuze dacă greșesc, e posibil să greșesc, nu prea poți să dezactivezi adoptarea automată a noilor limite de viteză. De exemplu, eu acum mă apropii de o intersecție și mașina mi-a spus că urmează o zonă de limită de 30 de km pe oră, da? Care este de 50 de metri și ea deja de acolo pregătea viteza nouă. Adică ce face sistemul ăsta? Știe ce limită de viteză urmează și începe să încetinească, astfel încât când ai ajuns în zona de limită nouă, de exemplu 30 de km pe oră, tu să ai 30 de km pe oră fix când ai ajuns în dreptul indicatorului. Ceea ce este excelent în țările unde infrastructura rutieră e făcută cu cap și cum trebuie. La noi în România o să ai niște probleme, pentru că uneori sistemul vede limitele de viteză greșit. De exemplu, am pățit ieri pe autostradă, aveam limită 130, ea și-a închipuit, nu știu de ce, la un moment dat o limită de 80.
Nu aveam niciun indicator în zonă care să-mi spună că e limită de 80. Nu, și a știut ea de undeva că e limită 80. Și a început să încetinească și nu știam ce se întâmplă. Da? Asta este o parte mai puțin bună la acest sistem. Cred că se poate dezactiva chestia asta, dar n-am avut timp și răbdare să stau să caut cum se face. Deci dacă voi știți că se poate face chestia asta, spuneți-mi în comentarii. Mi-asum de pe acum mea culpa că nici n-am avut foarte mult timp la dispoziție cu mașina. Cum vă ziceam, a trebuit aproape să o fur de la băieții de la Porsche București Vest 1. Apropo, dacă aveți nevoie de orice Volkswagen, mergeți acolo, întrebați de Bogdan și vă asigur că o să aveți cele mai bune oferte. Bun, acum că am crescut un pic și ritmul de mers pentru că am ieșit din localitate, trebuie să vă spun despre zgomot. Parbrizul vine în standard tratat și fonic, geamurile laterale nu. Dar n-aș spune că e o problemă cu izolarea fonică oricum în aceste zone, ci cred că cel mai mult zgomot vine din partea de jos a mașinii. Și cred că în cazul ăsta se datorează în primul rând anvelopelor, pentru că avem niște anvelope mai de buget, să spunem, pe mașină. Nu cu astea a venit mașina echipată, a venit cu niște anvelope de vară, dar s-au pus niște anvelope de iarnă, pentru că vă spuneam, eu i-am presat pe băieții de la PBV să-mi dea mașina cât mai repede, aproape că a trebuit să o fur. Și mi-au pus și ce au găsit, n-au mai stat să aștepte să vină anvelope premium pentru ea. Și da, cred că o parte mare a zgomotului vine de la anvelope. Aș fi curios să testez din nou mașina cu alte anvelope să văd exact cât de gălăgioasă este. Dar oricum ai la dispoziție geamuri tratate fonic, care mai reduc și mai mult zgomotul perceput la nivelul habitaclului. Dar oricum, per total, mie mi se pare bine izolată fonic mașina, excluzând partea asta a anvelopelor, mi se pare foarte bine izolată fonic. Și îmi place foarte mult, am observat și acum cum răspunde cutia la inputurile tale. Este acolo cu tine, se vede că s-a mai lucrat la DSG. Și plecările de pe loc, care vă spuneam la vechiul meu review cu Passatul, că sunt uneori ezitante, au dispărut. Acum mașina pleacă foarte repede de la semafor, semn că cei de la Volkswagen chiar ascultă de părerile noastre și le iau în calcul atunci când dezvoltă un produs nou. Pentru că multă lume s-a prins de ezitarea aia la plecarea de pe loc pe cutiile DSG. Nu mai există, din punctul meu de vedere, mi s-a părut că nu mai există. Mai există o mică ezitare din cauza sistemului start-stop, dar eu nu vorbesc de aia, pentru că e normal, până pornește motorul, până pleci de pe loc, e normal să existe o ezitare. Eu vorbeam de momentele în care mașina are motorul pornit și tu vrei să pleci de pe loc de la semafor. Uneori era o mică ezitare, acum nu mai există. Și ăsta este un mare plus din punctul meu de vedere pe noul Passat. Dar știu că foarte mulți dintre voi veți fi interesați de cât de sportivă e mașina. Nu o să fiți interesați, pentru că nu de asta vă cumpărați, nu vă cumpărați să faceți o probă de super slalom cu ea. Se descurcă bine pe viraje, avem McPherson pe față, pe partea de suspensie independentă pe spate, cum vă spuneam, reinterpretată pe MQB Evo, și mașina este super stabilă, stă foarte bine pe viraj, chiar surprinzător. Dar dacă o împingi la limită, subvirează, e absolut normal. Dar oamenii care să-și cumpere mașina asta nu o să aibă probleme de genul ăsta, pentru că o să-și o cumpere ca să o folosească pe post de mașină de familie. Ce o să-i intereseze vor fi reprizele de accelerare și o să facem una acum. Și o să încerc să urc de la 80 la 130, da? Intru pe autostradă, talpă. ...130. Deci se descurcă bine din punctul meu de vedere. Am ajuns la ritmul cu care se circulă pe autostradă foarte repede. Și dacă vrei să faci o depășire, nu o să ai probleme pe partea asta, din punctul meu de vedere. Dar bineînțeles, nu o comparați cu un M5 sau cu un RS6, da? O comparați cu o mașină normală, e o mașină decentă. Dacă vrei mai multă putere, ții motorul de 193 de cai diesel, da? Dacă faci drumuri lungi, dacă faci drumuri scurte, poate și motorul de 1.5-150 de cai s-ar putea să fie de ajuns pe benzină, sau îți iei un benzinar de 265 de cai și faci curse cu el. Există și versiune plug-in hybrid cu până la 272 de cai dacă se pliază pe nevoile tale. Și apropo, a crescut considerabil bateria față de Passatul GTE dinainte și acum ci că poți să faci până la 100 de km pur electric cu mașina. O să vedem în momentul în care o să testăm o versiune de asta. Eu sunt sceptic, dar cine știe, poate chiar așa e. Revenind la partea de suspensie, să știți că mașina pe care o conducem noi, vă spuneam, nu este foarte dotată, dar are cam tot ce trebuie, sincer. Avem scaune încălzite, avem climă pe 3 zone, avem dita mai sistemul de infotainment, faruri LED automate, senzor de ploaie, spațiul ăla
configurabil, modulabil din portbagaj. Am multe chestii care chiar sunt utile și nu s-au cheltuit bani frivoli pe mașina asta, da? Dar nu avem suspensia DCC Pro, care a fost introdusă nou pe Passat. Înainte aveam amortizoare adaptive sub egida DCC, acum avem DCC Pro, care folosește un set de amortizoare cu două valve pentru o variație mai mare între modul confort și modul sport, da? Nu le-am testat încă, vreau să le testez, probabil dacă o să prind o mașină foarte bine dotată, o să le testez și pe alea și o să vă spun cum se comportă. Ce pot eu să vă spun este că suspensia de pe mașina asta se comportă foarte bine. Mi se pare că are un mix bun între confort și sportivitate, rigiditate să-i spunem, da? Adică nu se înclină excesiv de mult mașina în viraje, dar nici nu-ți rupe spatele peste denivelări. E silențioasă, n-auzi zgomote suspecte ajungând în cabină și șasiul și caroseria nu vibrează foarte tare atunci când lovești câte o denivelare sau câte o groapă și așa mai departe. Avem și șante pe 17 care nu sunt foarte mari, dar nu sunt nici cele mai mici pe care poți să ți le cumperi. Mi se pare o combinație super echilibrată din punctul meu de vedere. Și bineînțeles, o să fiți foarte curioși de cât consumă mașina asta, pentru că până la urmă vorbim de un motor 2 litri TDI legendar sub capotă. Și da, fiind o mașină de familie, oamenii vor fi curioși de autonomie, vor fi curioși de consum. Când am luat mașina, mi-a arătat autonomie 920 de kilometri și rezervorul era undeva la 3 sferturi. Bogdan de la PBV, care mi-a predat mașina, mi-a zis că când a făcut plin i-a arătat 1100 de kilometri autonomie și pot să-l înțeleg. Mașina are rezervor de 68 de litri și dacă ne uităm puțin la datele oferite de computerul de bord, de la realimentare, adică pe ultimii 343 de kilometri ai mașinii, din 360 cât are mașina în total, da? Mașina asta are 360 de kilometri. Consumul mediu pe ultimii 343 de kilometri este de 5,9 litri la 100 de kilometri. Deci face 1000 de kilometri lejereanu. Dar eu am făcut propriile mele teste ca de obicei pe DN. Consumul a fost de 4,8 litri la 100 de kilometri. Pe autostradă a urcat la 5,3. Da, pe autostradă a urcat la 5,3 litri la 100 de kilometri, iar în oraș mi-a consumat 6,3. Aici la oraș am o mențiune, nu am terminat cei 100 de kilometri pe care îi fac eu tradițional prin oraș cu mașinile de test, pentru că nu am avut timp, pur și simplu. Și i-am făcut într-un regim de trafic mai lejer. În perioada asta e vacanță, Bucureștiul nu este atât de aglomerat. Deci am avut o medie de 27 de km pe oră în loc de 22-20 cât ai în mod normal în București. Aș zice, un consum mai realist în condiții de trafic greu în București ar fi aproape de 8, zic eu. Eu am scos 6,3, dar mă rog, nu o să scoată toată lumea și v-am spus exact și de ce. Mult puțin îmi spuneți voi în comentarii, sunt sigur că o să apară băieții cu bă, mașina mea consumă 3 în București. De ăștia nu o să scăpăm niciodată. Ei nu înțeleg ce înseamnă să compari niște consumuri în aceleași condiții și respectând aceleași reguli. Dar mie unul mi se pare că un mix de 5-9 cât are mașina asta este mai mult de echitabil. Mi se pare wow, având în vedere cât e de mare, da? Și da, per total, noul Passat se simte așa cum ar trebui să se simtă. Adică se simte ca o mașină modernă cu multă tehnologie la bord. Ai și aplicații, apropo, Volkswagen, din care poți să parchezi mașina, poți să faci foarte multe lucruri. Mi se pare mașină care a rezolvat foarte multe din bug-urile din trecut. E clar că Volkswagen lucrează pe partea asta. Au rezolvat problema cu suspensia zgomotoasă de pe spate, pe care am criticat-o la vechiul Passat. Au rezolvat problema cu sistemul de infotainment, care acum pur și simplu se mișcă impecabil. Nu mai are niciun fel de problemă și are foarte multe funcții noi. Calitatea materialelor interior mi se pare bună, asamblarea mi se pare foarte închegată. Și da, cred că va fi un succes modelul nou. La sfârșit trebuie să vorbim de prețuri și rivali, bineînțeles. Și aseară stăteam și mă gândeam ce rivali mai are mașina asta. Pentru că Mondeo, de exemplu, a fost retras, Insignia nu mai există, Renault Talisman, ceau. Mazda 6 Break încă mai există, din câte știu eu, sau sedan, că na, nu e vina Mazda că nu mai oferă Volkswagen versiunea asta în configurație sedan. Skoda Superb
iarăși e un rival pentru mașina asta, deși sunt cam aceeași mașină pe dedesubt. Ideea este că în ultimii ani au cam murit și sedanurile din segmentul ăsta și break-urile, whatever, toată lumea își cumpără SUV crossover, au cam decedat, modele legendare. Să vedem cum se va descurca Passatul. Și cei de la Volkswagen insistă că ei cam ar vrea să rivalizeze cu mașini premium. Ar vrea lumea să perceapă Passatul drept un A6 de buget. Dacă va reuși sau nu, nu știu. Cert este că în această configurație nu prea poate concura cu un A6, pentru că nu este dotată corespunzător. Poți să urci foarte mult în preț și să spui foarte multe chestii pe Passat dacă ai nevoie. Dar cred că oamenii normali vor alege configurații de genul ăsta. Vă spuneam de prețuri. Încep de la 38.000 de euro pentru Passat, versiune de bază în România. În funcție de nivelul de echipare, avem nivel de echipare de bază, business, cel pe care îl avem aici, care vine cu foarte multe chestii standard, v-am și spus deja. Și apoi avem două versiuni de top, Elegance și Airline, care practic au nivel de echipare la fel, numai că una are un design mai elegant, cum îi spune și numele, una are un design ceva mai agresiv, Airline. Da? Și e un pic mai rigidă. Cam asta e diferența între ele. Versiunea pe care o vedeți aici este un business care are un preț de pornire cu acest motor de 41.000 de euro, aproximativ 41.000 și ceva, iar ce vedeți aici este 45.000 de euro. Și cred că e o configurație care este mai mult decât decentă pentru cam orice fel de familie. Ai cam tot ce trebuie. N-ai luxuri de gen scaun ajustabil electric, față, spate, whatever. Poate că n-ai un pachet acustic la geamuri laterale, nu-ți trebuie în mod necesar. Sunt multe chestii pe care ai putea să le bifezi, dar nu sunt neapărat necesare, asta vreau să spun. Și la 45.000 de euro nu e un preț rău deloc, având în vedere că un Prius, care e mult mai mic și mai înghesuit, poate că are mai multă tehnologie și e mai eficient prin oraș, începe de la 46.000 de euro și cel pe care l-am testat eu era 54.000. Passatul pare o versiune foarte, foarte atractivă, mai ales dacă faci drumuri lungi și îți iei un motor de 2 litri diesel sub capotă, o să ieși super avantajos pe termen lung. Da? Deci, în continuare, repet, cum vă spun de fiecare dată, luați-vă mașinile în funcție de cum le folosiți și ce aveți nevoie, nu vi le luați în funcție de tot felul de trenduri și alte prostii. Dar mie Passatul mi se pare că în momentul de față are un preț foarte bun, dar e posibil ca voi să nu fiți de acord cu mine și mă aștept să văd comentarii voi ce scumpă e. Și țineți cont că asta nu e o mașină foarte bine dotată, e o mașină decentă ca și configurație. Aștept să-mi spuneți în comentarii ce părere aveți. Bineînțeles, până data viitoare, repet, nu uitați să vă hrăniți pasiunile și, bineînțeles, nu uitați că puteți deveni membri ai canalului pentru beneficii exclusive. Ciao!